Alo. Am vorbit cu Ivan și poate o să duc scuterul acolo la reparat astăzi. Bine. Când o să vii ca să ai ăla micuț. De unde? Acolo lângă oțelul? Da. Bun, bun. Da? Când o să te întorci ca să ai pregătit. Până luni poate va fi gata, până marți, dacă găsește piesele, o să o duc de seară. Bine, bine. Când vine, da? Da, mulțumesc. Nu, să fii cu minte și te aștept să revii acasă la noi. Bine. Bine? Pune la mami, ca să, nu, dacă va trebui, o să vă ajut eu și să vii acasă, că, nu, acum va fi luni liber și marți, încă luni nu e școală, dar marți e ziua copilului. Da, acum da, o să te țin acolo și în nașcu te primești cu brațele deschise. Că atât am plâns, crea pe inimă. S-a întâmplat treaba asta. O să merg mâine la mănăstire. O să mă rog foarte tare. Bine? Da? Bine. Da, sigur, n-ai spus. Sigur. Nu-mi vine la cap. Păi nu, dacă vă jur, n-am spus. De ce nu mă credeți? Eu tot timpul jur, nu vinde că nu spun. Bine. Bine, bine, dar scuz. Recunoscător. Ce se va întâmpla, eu o să te ajut pe viitor. Fii cu și nu vorbim despre altceva, nimic, spui asta ce a fost și atât. Ok, ok, dar ce să nu spun? Poftim? Ce să nu spun? Dar cu cine ești acolo? Eu nu sunt cu nimeni, dar nu. Întreb. Despre noi doi. Ce? Te ascultă cineva acolo? Nu. Sigur? Sigur, sigur. Ca să nu spui cumva la ce-am făcut în casă. Ce-am făcut? Păi la nimic am făcut. Bine, Vasi. Bine. Îmi pun minte atunci, da? Da, da. Ok? Da, pa. Pa, pa. Te iubesc, pa. Da? Alo. Ce faci, Vasicu? E bine. Acum am venit de afară de la joacă. N-am putut să... Da, sunt singur. Da. Și te-ai dus la psiholog? Da, da. Și ai spus ceva de mine? Păi nu. Ha? Nu, dar doamna psiholog m-a întrebat că dacă am avut probleme cu copiii, dacă am umblat cu ei și așa, și dacă... Te rog să nu spui, da? Nu ne scoate, iubește și o să te primească din nou acasă. Că acolo nu o să ai loc. Să nu vorbești că nu ne scoate, ți-o vreo bine, nu o să mergi acolo. Sigur n-ai spus? Sigur, n-am vorbit nimic, am fost sfânt. Bine, Vasco. Te iubește, nu ne scoate foarte mult și o să te ajută. Da? Da. Bun, atunci, vezi. Vezi ce? Te rog foarte mult. Ca să nu am probleme eu, că uite, o vin și Luci, dar nu știu de ce asta. O spus la nenașca că-s pedofil eu. Am crezut că ai spus. Nu, nu. N-ai spus sigur? Nu am spus nimic, că și-au spus că, ai spus că și pe telefon, cum atrăgeam copiii. Nu, nu am spus nimic. Sigur? Sigur. Dacă vă zic... Păi dacă vă zic că jur, nu, ce nu credeți? Bine, vă zic. Mai mult te iubește Nănașcu decât mami. Mai mult te-am ajutat eu. Bine. Și să nu află cumva, ca să mă fac de rușine, că eu tot o să mă scot. Bine, bine. La București o să scot sum. Și să nu încep mai mult să vorbesc și eu, că apoi va fi mai rău. Bine, bine. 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 Știți că nu am spus nimic, că eu sunt sfânt, știți, nu? O zi bună, ai Vasicu. Bine. Te aștept să vii acasă, spune la mami ca să... Și să fii cu minte, da? Da, da. Te pup, Vasicu, să nu spui nimic, da? Bine, pa. Pa.